Și am ajuns în vârful Ciucaș, la cabana Ciucaș. Zăpadă multă, multă, multă. Haide! Este o priveliște minunată. Hai, pune picioarele sus. Profităm și de zăpada asta mare, mare, multă și multă, multă. Ai dat de o piatră. Da, hai. Da, hai. Adu-s Ania. La munte. Și ce credeți că avem noi aici? Ghici, ghici, ghici. Un mare, mare porc pe care îl jupuim de șorici. Toată lumea l-a mâncat de șorici. Este foarte bun. Uite, porcul, porcul. Și împrejur peisajul. Mama, mai bag portul. Ce nu faci? Aici nu mai răbdare. Scoateți pe mine la joc. Nu le-ați adus ăsta la masă. Scoateți-ne la joc. Ia uite la mama. Am obosit amândouă. La mulți ani România, la mulți ani tuturor românilor, oriunde v-ați afla. Să fiți sănătoși, fericiți și cu zâmbetul pe buze mereu. Trupa! Iar în continuare câteva poze de aici, de la cabana Ciucaș, din vârful muntelui Ciucaș. Vă transmit salutările mele de aici.